Am ajuns pe unul din cele mai frumoase trasee de drumeție de pe insula Cârg. Credeam că venim pentru liniștea campingului, dar aventuroși cum suntem, am schimbat puțin comoditatea campingului cu efortul și am descoperit aventura pe potercile dintre Bunțuluca și plaja Vela Luca, acolo unde marea și muntele te obligă să o iei mai încet la pas. Traseul de drumeție a fost cu priveliști incredibile și apoi am descoperit un colț retras, departe de agitația plajei principale, apă clară, briză ușoară și senzația că ești exact unde trebuie. Super baie! Baia în mare de care aveam atâta nevoie. După ce renunți la haine, rămâne doar corpul. După ce renunți la oraș și civilizație, rămâne doar natura. Căldura, diferența de nivel și traseul stâncos ne-au încetinit, dar fiecare pauză venea cu o priveliște și mai spectaculoasă. Go, go, go! Lumea face deja baie. Ziua începe simplu cu o alergare din Bunțuluca până în Bașca. Am explorat puțin faleza în alergare și apoi planul pentru a doua zi de a continua aventura cu o drumeție pe un traseu de munte până la Vela Luca. Dimineața pe coastă este perfectă pentru mișcare. Traseul este simplu, priveliștea deja familiară și ajungi rapid în oraș fără să simți efortul. €40 pe oră pentru zgomot. Noi vom face 12 km de drumeție în liniște, gratuit. O zi un pic mai noroasă, a fost o ploaie azi noapte. Ce zici, Laura? Dar vremea e perfectă de baie. Apa liniștită, nimeni pe plajă. Da, foarte cald afară. Nădușeala aia, Dumnezeala ce se simte în aer de la ploaie. Hai, deși are Laura durere pe glezne, încercăm să o dovedim. Tocmai am văzut o terasă unde ne-am oprit acum câțiva ani. Chiar și pe doamna chelneriță am recunoscut-o. Am făcut o pauză aici
Mâncăm de amiază. Poate mai venit, a fost foarte bună mâncare. Da. Muzeu și răcitoarele, aerul condiționat de pe vremuri. Greuț. Felicitări! A fost ușor, 6 km și ui, ce priveliște avem spre plaja noastră. Evident, cum mergem și facem o baie. Nu te descățui Adina și până la parcelă. Să-ți dau eu secretele. În septembrie se coc smochinele în Croația. Cad pe jos și dacă puci se uscă la soare și nu apucă să le înhațe furnicile, sunt excelente. Din ciclul nu putem sta acasă, aventuri cu trei velicurici. Ne-am pornit într-o drumeție pe ceas, pe Organic Maps zice 12 km, tot timpul pune vreo 2-3 în plus, 15. Zice că e făcubil în 4 ore. E cald. Noi nu putem sta acasă. Iertați-mi gâfâiala, tot timpul mă emoționez când mergem în câte excursie fabuloasă. Campingul Munții Lunca și stâncile din jur. Încercăm să și alergăm pe unde se poate. Ne doream să vedem insula dincolo de plajă. Un traseu mai lung, priveliști deschise, unde natura dictează ritmul. Voiam să vedem ce e dincolo de plaja principală din camping, panorame și locuri unde nu ajunge toată lumea. Și se vede în depărtare Bașca. Bravo! Am pornit urmând marcajele spre Vela Luca. Primele urcări sunt serioase și îți dai seama rapid că nu e doar o plimbare lejeră. Foarte multă piatră, tot timpul în Croația. Ține și tu.
Dezidratarea e foarte importantă. Mai avut niște ISO rămas, așa că am pus că foarte ușor poți face insolație și dezidratare. Zidurile de piatră în Croația pare mi se că delimitează proprietățile private. Wow, ce priveliște! Merită găfuitul meu. La început a fost un traseu solicitant, cu urcări abrupte, soare puternic, porțiuni expuse și apoi zone scurte cu puțină umbră binevenită. Căldură și efort, dar fiecare pas deschidea o priveliște nouă asupra insulei și a campingului rămas în urmă. Pe măsură ce urcam, panorama asupra Bunțuluca și Bașca ne-a schimbat complet starea. Foarte frumos peisajul. După un urcuș de vreo 100 și ceva de metri elevație, ajungem pe o zonă relativ de platou. Se cheamă platou ceva cu M, o să trec pe ecran că nu mai țin minte. Mai sunt ceva drumeți, nu suntem ultimii care am pornit la ora asta, dar ne-am calculat traseu încât să avem timp și de o baie. Picioare ușoare, cum se zice, în alergarea montană. Deci bine când mai dăm de un pic de umbră. Foarte tehnic traseu. Dar e bine marcat. Indicatorul ăsta cu albastru, alb, albastru. Și cred că ajungem pe platou. Și adio umbră. Ok. Vârful Lubinin. 180 de metri. Platou. Acum coborâm un pic pe Valea Veșnița. Sper că am pronunțat bine. Și se aude foarte interesant ecou. Aici este un canion. E destul de dificil, îmi zicea un tip maghiar care a fost cu fiica sa. Urcușul pe aici e destul de... nu se vede pe filmare, dar vedeți-vă, spereți. Și vegetația mediteraneană. Pin, tufe și piatră. Pe la Luca 2,2 km. Aici e coborârea în canion. La început pare abordabil, dar mai încolo am înțeles că sunt locuri de cățărat, cabluri. Cu elan patriotic urcăm mai departe sus. Laura ca și o căprioară, zici că nu are nicio problemă, nu mai doare glezna. Uf, uf, mă întrece. Adio un pic vântul. Te ajută. Și ia vedeți gardurile astea de piatră peste tot în Croația. Vârful Rebița. A, și oare vis-a-vis chiar continentul? De la Luca 1,8 km. Ce schimbare de peisaj. Grijă mare la piciorușe. Și pentru asta am venit aici. Insula arată altfel când o vezi de sus.
Campingul pare mic, orașul e doar un punct și pentru câteva minute te simți deasupra lumii. Și pentru mișcare, da, ai dreptate, Laura, am făcut asta. Wow, de golful ăla nu știam acolo în stânga. Da. Adio un pic vântul. Ce frumos se vede. Parcă e așa aproape și tot n-am ajuns încă. Găsit o porțiune la vale și chiar ușor alergabilă. Hai că l-am dovedit. O oră și 16. O oră jumate, la mine mi-arată 5 km. Ce zici, cum e? La ce? Frumos. Hai să mergem să facem o baie. Da, 4,8 km până la canionul respectiv, partea unde se întâlnește cu marea. Foarte plăcută de vântul. E foarte cald acum. Wow. Plaja principală era destul de populată, așa că am continuat puțin și am găsit un loc mai retras. Exact genul de loc unde poți să te relaxezi fără stres, recompens sau după efort. Plaja Vela Luca. Am venit în hike până aici, aproape 5 km. Și ne vom întoarce, mai avem vreo 10 km înapoi. Cum e apa? Caldă. Super baie. După 5 km. efortul de a urca pe munte și în căldură. Să vedem la întoarcere că ziceau nemții că ești tot pe soare și că e cam cald. Dar cred că am greșit bine, că am pornit un pic mai târziu. O să poate prindem un pic de umbră. Pornim imediat. Corpul s-a răcorit, așa că să avem spor.
Ca norocul am putut plăti cu cardul 1,5 litru de apă, 4 euro jumate. Aici locul de răcoreală, scaldă. Și traseul merge pe aici, în față, pe lângă, pe la baza de al muntelui ăsta. Foarte bine până acum. La întoarcerea pe poteca de coastă de pe malul mării, am găsit plaje goale, perspective incredibile asupra continentului și am mers într-un ritm mult mai relaxat. Bye bye, Vela Luca. Traseul de întoarcere nu e ușor, dar trebuie avut grijă. Margine. Cu grijă și cu încălțări adecvate. Vecinii noștri de cort ne-au luat-o înainte. Caiacul pe mare sigur ajungi mai repede. Cum e, buburuzo? Mergi așa pe traseul de întoarcere și găsești așa ceva. Mai veneam atâta și nu opream aici. Da. Ce zici, e fain? E minunat. Deci știam, veneam până aici. Dilemă. Mai avem vreo 5 km. Mai facem o baie. Una scurtă. Descoperim plaje sălbatice una după alta, prea tentante ca să le ignori. O săritură, o stâncă mai ascuțită decât părea și o lecție rapidă în privința neatenției. Nimic grav, doar o reamintire că natura nu e decor. Sări la cap și am reușit să mă tai. Ca norocul, avem set de prim ajutor care e obligatoriu la alergările montane. Punem repede un plastru și mergem mai departe. E foarte tare căltura. Și așa asta dă să pun invers. Asta avem e scurt, nu, tot de asta trebuia să desfaci. Și asta așa ne știi? Sincer, nici n-am simțit cum am tăiat. Și ne-au speriat. Cuplul german care au zis că au făcut traseul ăsta în 6 ore. Evident, am pus și frontala cu noi. Și kitul de prim ajutor ăsta tot timpul luăm cu noi când mergem în drumeții. Odată l-am mai folosit,
Le-am ajutat pe niște copii, cu o familie s-a julit. Acum i-a venit rândul și pentru mine. Plajă în sălbăticie și super tomberon de gunoi. Uite, pictat, frumos. Oamenii ăștia chiar știu să aprecieze ceaua. Ți-ai făcut griji pentru piciorușul meu? E tot în regulă. Doar o zgârietură. Am trecut sub 5 km. Mai avem un pic să ajungem înapoi în camping. La tine, Glezna? Perfect. Să-i dăm bătaie. Și a greșeală să mai faci, la fix am nimerit vremea. Iar avem umbră. Vis-a-vis Eseni, se vede un pic și castelul, o să încerc un zoom. Și pe lista noastră de dorințe, să venim o săptămână în Croația să fac croaziere cu barca. Și te plimbă de pe insulă pe alta. În Seni, chestia aia mică acolo pătrată e castelul din Seni. Am fost în 2019, pe acolo am trecut când ne-am dus pe insula Rab. Vela Luca nu a fost doar o destinație, a fost recompensa unui traseu care ne-a arătat că libertatea nu e un loc, ci starea în care ajungi când rămâi doar tu cu marea și ipoteca. De la Vela Luca, drumeția înapoi în camping, pe lângă mare, a fost probabil cea mai faină parte a zilei. După ce renunți la haine, rămâne doar corpul. După ce renunți la oraș și civilizație, rămâne doar natura. Uvala în croată înseamnă golf. Și e plin de astfel de golfuri. Traseele de croată asta nu sunt ușoare. Trecerea după marcaș, că era acolo mai jos. Da. Cred că mai greu era de escaladat aici. Cred că da. Hidratarea e importantă. Eu mai am o jumătate de litru. Au văzut tufele? Prima dată când găsim și roda. Poftă mare. Nu sunt fapte, deși fac verzi. Apoi și am nevoie de sam. A doua parte a fost un pic. Iar fi, nu? Altfel, insula asta e destul de multă verdeață, multă pădure. La zona asta de după Bașca se știe așa arida, mămâile de piatră, ca la noi. Așa semnalizau ciobanii și la noi la munte și văd că și aici traseele pe vremuri. Altă plajă. Plaja Dubna, de acolo de sus am venit. Tocmai am trecut de plaja Dubna. Nu am putut filma că toată lumea era dezbrăcată. Bun. Ajungem la 10
10 km. Au trecut 4 ore, cred că e timpul să trecem înapoi la echipamentul de camping. Dintr-o dată se termină secțiunea mai aridă de Dincoci de Bașca și vine și un pic de pădure la apus de soare. Croația are niște culori incredibile. Traseul ăsta ne-a arătat o altă față a insulei Cârg, mai sălbatică, mai solicitantă, dar incredibil de frumoasă. Dacă ajungeți în zonă și aveți energie, merită fiecare pas din această drumeție. Dar drumul continuă, ne revedem pe traseu, Eurotripul continuă și ritmul se schimbă din nou. Veșnița, frumoasă plajă, în partea stângă un pic am multă piatră, în partea asta la altă piatră mai măruntă. Da, o să ne oprim la noi la plajă. Okay. Malo storice. Terminăm excursia noastră, ne întoarcem pe partea cealaltă a muntelui și ajungem la noi în camping. Foarte bine, am făcut greșeala să pornim la ora 1. După ora 4, încă pe partea asta altă, e încă suportabilă căldura. În unele campinguri, băile sunt mixte, în general campingurile mai mici și multe locuri sunt dușuri exterioare. Am ieșit la o plimbare, să scoatem fetița în oraș. Plimbare de seară în Bașca. Drăgostiții. Printre altele am luat și jeton pentru mașină de spălat în camping. Trebuie Să ne pun... spălăm prosoapele de plajă, cearșafurile. Nu sunt multe de spălat, dar Sunt mari. alternativa la campinguri este să stai la casele Studio Apartmani. 6 notează astea. Mic apartament, tot ce ai nevoie. Astea sunt probabil de pe vremea Iugoslaviei. Da, sunt renovate și sunt frumoase. De aici, aproape de port. Fiecare cum preferă. Ai terasa cu vedere la drum. În schimb, asta chiar are obloane și terase. Obloanele sunt drăguțe. Avantajul dacă vii în Croația în septembrie. Ai struguri direct la balconul cazării. Plus smochinele. Căsuța e drăguță, dar da, bine zice Laura. Știi, aici au terasa în față pe trotuar? Cam da.
Cina în port. Plimbare foarte relaxantă de seară. Cine aude diferența? Și ce se aude? Care e diferența față de Mamaia, probabil, și... Liniștea. Exact. Muzica la terasă e doar în surdină, nu se face concurs și chiar lumea e relaxată pe aici. Toată lumea pe faleză, dar adevăratele frumuseți le găsești după clădiri. Pe zona veche, terase frumoase. Evident și renumitul langoș unguresc cu Nutella 4 euro, usturoi, ketchup, feta 3,5 4 euro. Croația continentală, munții frumoși din zona Dalmația. La terasa asta am făcut o pauză acum câțiva ani. Ia, probează ceva. Plaja din Bașca. Chelnerii așteaptă cu minți la intrare, nimeni nu e agresiv, să te invite înăuntru. Na, lumea e foarte civilizată. Și frumos l-a pus. Lumea joacă uno, alții mai joacă baie. Vezi să iei masa într-o barcă. Ce belă!
chiflă 7 de cenți, 1 euro. Croissant 1,90, 1,40. Brânză, osnic sir, 1,75. Lapte, 1,75. Un litru. Aroma, aceeași franciză, măcar dacă noi suntem pe principiu mai bine o înghețată bună, un gelato adevărat decât mizerile alea alte comerciale și industriale, scuze, da? Odată ce am testat gelato în Italia, altfel înțelegi gustul înghețatei. Seara, Bașca e diferită, plină de viață, restaurante cu turiști pe faleză, un contrast total față de liniștea campingului naturist. Ne-a plăcut atmosfera, mai ales că am rămas doar pentru cină. Scos Laura la fast food în seara asta. Și am ajuns la Bistro Calun, îi zice, da. Bistro Calun în Bașca, supă de pește și o să fie la fast food un pic de pleșcaviță și șnițel. Și mâine seară venim la un platou. Au aici doi italieni, mamă, deci e cât toată masa. Poftă mare. Supă de pește. Deci zicea ce GPT că au porții uriașe. De aici cred că o să luăm la pachet pleșcaviță umplută cu cașcaval și cu de toate, mi-a zis. Și ăsta e un mititel de șnițel cât o farfurie. Am renunțat la cartofi. Am renunțat la cartofi și am luat Laura, da. La salată de varză. Mama mia, poftă mare să avem. Pe mine m-a întrebat dacă vreau pleșcavița cu de toate și apoi am zis că da. Aivarul, zacuscaia lor, mai mult așa. Laura și-a luat cu salată de varză și bucăți serioase de ceapă. Și nu știu ce e aici. Ca și cum ar fi pireu, mere din alea ce se pun în prăjitură. Hai că-s curios. Platou pentru 2 persoane, pește. L-am ochit aseară și am zis că trebuie să sărbătorim anul ăsta pe Cârg și ia uitați-vă aici.